Bine ați venit în universul Eurojobs! Suntem o echipă unită, dinamică și mereu orientată spre excelență. Hai să descoperim împreună ce ne definește. La baza oricărui succes stă o echipă, iar echipa noastră este formată din profesioniști pasionați cu experiență în domenii cheie. Fiecare membru contribuie cu expertiza, energia și ideile sale pentru a duce mai departe misiunea noastră. Ca furnizor autorizat pe piața formării profesionale de peste 20 de ani, am reușit să calificăm peste 30.000 de oameni. Ne mândrim cu impactul nostru real în dezvoltarea capitalului uman și credem cu tărie că educația continuă deschide drumul spre succes. Capitalul nostru cel mai valoros este cel uman. Ne pasă de oameni, susținem echilibrul între viața profesională și personală și construim un mediu în care ideile pot prinde viață. Ne-am consolidat stabilitatea financiară prin viziune, planificare și parteneriate strategice. Avem resurse necesare să susținem inovația și creșterea sustenabilă. Suntem Eurojobs, o echipă, o viziune, o promisiune pentru viitor.